doi colțurile astea două de sus, la aceeași linie la mijloc. Trebuie să iese amândouă de aceeași mărime. Apoi în două colțuri, în partea din jos, și le pliezi bine. Apoi colțul din dreapta îl duci la mijloc. La fel și cu celălalt. Apoi îndoi acest colț peste colțurile amândouă colțuri. Apoi întorci avionul și pliezi o parte peste alta. Și apoi îndoi aripuri. Și îl desfaci. Și le întorci într-o parte. Așa.